Bună ziua și bine v-am găsit la acest unboxing al telefonului Vodafone Smart Mini. Este cumpărat la liber, nu la abonament. Țină Vodafone. Speakerul, difuzorul, camera de 8 GB, speaker, microfonul, Vodafone. Dăm la casă înapoi, meniul, spatele, plastic, fața, toată este făcută din sticlă, este toată sticlă. Haideți să-l deschidem. Nu știu cum să țin să vedeți cât de bine. Uitați, afară, după cum auziți, este cam urât. Am văzut pe la școală, vă dați seama, vineri, clasa a 6-a, mă rog, deci vedeți destul de bine. Meniu, avem Facebook, Twitter, Yahoo, Yahoo original, Yahoo Finance, Google Musica. Aici avem servicii SIM. O să avem aici cumpără. Da, mă rog, vă dați seama. Avem aici video, tastatură, așa, este foarte frumos. Mă rog, mă descurc bine cu ea. Internet. Social, mesaje. Ce să mă zic? E-mail. E lumea cam proastă. Aici avem agenda, cumpără, mesaje Twitter, social, calendar, radio FM, galerie, video, camera, am intrat pe internet, nu scuzați, camera, 8 GB, aici este camera de filmat, se vede bine, se vede ca la un iPhone. Cine are 900 de lei în buzunar, telefonul vă așteaptă pe raft. Avem aici opera, avem agenda, avem aici calculator, înregistrări, ce să activăm, note, mă rog. Vă așteptăm la următorul unboxing cu iPhone 4S de la sponsorii noștri de la Orange. Stați, jack-ul pentru căști, butonul standby sau on-off, depinde. Aici avem jack-ul pentru încărcător. Da, știu, ceva incomod aici. Mai bine era aici. Aici avem beculeț care se face roșu când avem mesaj. Ei bine, cam atât. Acesta a fost unboxing-ul nostru. Ne vedem în următorul episod cu iPhone 4S.